Salutare rapper și raperițe și bine v-am găsit la un nou episod cu Left 4 Dead cu Rachel, Coach, Alice, eu și Sammy. Ok, let's go. Hai să vedem ce pe dulapul. Nu-i nimic. De obicei acolo sunt chestii. Lăsați-mă. Lăsați-mă. Îmi place. Dă-i. Și nu mișcă buții ăștia. Buții handicapați. Opa, aia e bine, sunt boss. Marși, bă. Ia-te asta. Shit, e un hunter pe aici. Coach, dă-te, mă. Și aud și un aici. Roșel, mă, tot roșel de ăla, mă. Hai să le dau un roșel. Holy shit. Coach. Mă, ce uite, să-mi bag piciorul. Se aude un aici. Îi caut de chestii de witch. What? Ce? Cred că auziți aici. Hai că aici ceva. Unde e? Moame. Am luat un Deagle, deoarece e mai bun ca beta. Cred că ați înțeles de ce, are power-ul foarte bun. Da, mă, și mă doare pe mine că te întuște pe tine. Și-mi place cu Deagle să joc. Ce vrei dacă n-am... altul, dacă n-am katana sau măcar X-ul, n-am cum să joc, că nu a buta. Holy shit. Și cu Deagle-ul uci și într-o lovitură pe valori și cu buta. Și mai e bun la smoker și ăsta special. Ce-am făcut, tată? Să pun microfonul până aproape. Sper că ați auzit până acum. Fac. Un smoker e pe aici. E smoker. Tot cu pistolul. Bum. Bum. Așa. Aud un jockey și știu și unde e. Marș m-a spus. Trebuie să ai grijă. Coach l-a ucis. Și nu știu dacă smokerul e încă în viață. Decât băta, l-a spus rezista. Shotgun. Vedeți, are... Fuck, eu am văzut! Unde pana? Ce acolo? Freestyle. N-are nimic.
O, mamă, sunt capi am dat după aia. Sunt aici. Ce cauți, mă, cam? Fuck, the hunter. Shit. Hai să ținem shot. Ce? Bă, unde e un next, frate? Sau măcar unde e un next? Bagă. Ce hăpui. Alice. Ce femeie. Mai bine eram cu roșii. Fuck! Mă... Holy shit. Cum speram că am ieșit așa trec cu miluită. Iau asta. Lol. Nici ok și de asta nu. Hai, coach. Oi, nu mă face să te... Come on, coach! Shit, m-a prins. Santo mucho. Shit. Cât ceară de frate meu? Era bună acum de el. Hai, nu doar în partea aici, hai. Hai rapid, nu. Hai că facem. Stai. Da. Hai, mă, bubuți, m-a ajutat-mă și pe mine. Trebuie să înșilez, dar... Hai, mă, lași pe mine. Mă, unde ce-am crezut că mă împinge ăla? Hai. Bine că am dat un 2. Nu știu ce. Crap. Am scos organul. Da, mă, cum mă ocup. Hai. Și ok. Ia să mergi aici. Nimica. Deagle. Da. Spate. Iau receiverul ăsta. Holy shit, ați văzut ce-a făcut? The fuck? Cum a ajuns acolo când i-am făcut? Și-au din ceață.
Cum e ales, frate, mă, că le-am cu degul? Ui, că mă fac. Așa. Holy shit! Aș zice am făcut? Ai, mă, pelșuri. Și un aici, perfect. Holy shit! Da. Îmi vrea și curul. Putere. Come on, come on. Come on, come on, that kill pare. Chiar îmi plăcea una de asta când eram mică. Auzi, la revedere, oameni, acesta a fost sfârșitul modului.